Salutare tuturor și bine ați venit la podcastul nostru. Eu sunt Dragoș Dumitriu. Eu sunt Maia Sidor și colegul din spatele camerei este Gheorghe Răzvan. Suntem anul întâi la informatică economică și astăzi îl avem alături de noi pe domnul Muguriel Patrichi, expertul facultății în domeniul tehnologiilor informaționale și a rețelelor de calculatoare. Domnule Patrichi, bine ați venit! Bine v-am găsit! Să începem. Cum a început cariera dumneavoastră în domeniul administrării de rețele și ce v-a atras către aceasta? Trebuie să înțelegi că pe vremea mea calculatoare și rețelistică erau abia la început. Adică sunt destul de bătrân cât să fiu mai vechi ca YouTube, mai vechi ca Google-ul. Ca urmare, am prins partea în care informatica a intrat în România. E adevărat, am prins-o în capitala unui oraș de multe din zilele noastre, sunt din Piatra Neamț. Ca urmare, la noi a venit întâi plata cu internetul plăteai la rățime de bandă, după care a ajuns un calculator. Noi am prins și calculator, am avut un verișor care avea calculator de la cu casetă. Puneai întâi caseta, ascultai 2 minute la el. Era fascinant IT-ul, numai că în paralel cu IT-ul ăla care, ok, în multe cazuri era Word sau ceva genul ăsta, eu am făcut jurnalist. Eu am fost redactor șef de reviste școlare, de toată cu colaborator la un ziar din Piatra Neamț. Am fost aici la TVR Iași în 2 tabere jurnalistice și în anul 4 de facultate eu am prins 4 ani jumate, așa se făcea pe vremea mea. În 4 ani de facultate eram colaborator la TVR Iași. Ca urmare, nu chiar mai anticipam că vreau să am o carieră în așa ceva. Și cu orele de informatică erau destul de puține, încă nu era ce avem acum la informatică economică, cu rețelistică, cu cloud-ul, cu tot acămul. Nu speram că am să. Eu credeam că mă întorc în Piatra Neamț. Și a apărut un anunț de angajare aici, la FER. Și cu concurs, cu tot acămul regulamentar și l-am câștigat. Și asta se întâmplă acum 18 ani jumate și de atunci n-am mai vrut să plec. Și am rămas, treptat am preluat eu din ce în ce mai mult și am rămas cumva persoana responsabilă cu rețeaua din FEA. Acum, persoana responsabilă cu rețeaua din FEA înseamnă mult mai multe, dar mă aștept să intrăm în detalii mai încolo. Da, sigur. Foarte interesant oricum povestea dumneavoastră până acum. Cum este să fiți administratorul unei rețele atât de mari precum FEA Iași? Noi ne mândrim, parcă o glumă, dar noi ne mândrim din informațiile noastre, suntem cei care avem, odată că avem 7500, 8000 și am avut și 12.000 de conturi. Deci, deja asta este o realizare în sine. Gândiți-vă că facultăți cu profil de informatică nu au așa ceva, autentificare. Și noi îl avem nu doar pe portal, pe site-ul nostru, îl avem și în laboratoare, am avut integrarea cu Teams în pandemie, adică 3 ani cât am avut licența noastră și cea dinainte, era un singur cont de portal, de laboratoare, de Teams, o chestie pe care acum o văd implementată la colegii mei care lucrează în multinațional. Acum, oricât am vrea și fără să vreau neapărat să-i fac reclamă că i-am plătit, ne ușurează foarte mult faptul că folosim tehnologii Microsoft. Adică, ok, nu sunt gratuite, nu sunt freeware, nu sunt Linux, nu sunt tot acămul, dar în final, în majoritatea cazurilor, calculatorul ăla o să se conecteze la switch-ul ăla, o să se conecteze la wireless-ul ăla. De aici încolo este vorba de securizat și tot acum. E adevărat, când merge este foarte bine. Când nu merge, logurile sunt criminale, infernale și o parte dintre ele se spune că ar trebui să meargă așa și nu merge așa. E o chestie... și dacă mai adăugăm la asta, deci adăugăm chestia, suntem captatori de bug-uri. Adică din când în când ne descoperim, căutăm sau se întâmplă ceva și ceva de undeva. Deci ca să vă dau și un exemplu, alaltăieri, serverul nostru de autentificare, naiba știe de ce, arăta că el este pe data lui era 9 martie 4803. De ce martie? De ce 4803? Dar și te duci și te uiți în loguri, vrei să afli de ce. Windows a schimbat data din 2025 în 4803. 803, una între. Așa. De ce? De undeva. De ceva. S-a întâmplat ceva. Nimeni nimic. Windows-ul. Hai să fac ceva. Ne mai omoară și chestia asta cu Windows-ul ne și ajută, dar ne și omoară. De exemplu, ideea nu se pupă cu ce am vrea noi, ideea Microsoftului că hai să te ajut. Uite, te ajut eu să-ți fac backup-uri atunci când vreau eu. Nu, vreau să le fac când vreau eu, nu mulțumesc. Microsoft îți spune că stai pentru ceea ce spui tu, avem cazul special, este Windows Enterprise. N-ar trebui să ai Educational, n-ar trebui să ai Professional, Enterprise-ul costă.
Enterprise-ul costă mai mult decât te aștepta și Enterprise oferă multe facilități pe care nu au nevoie studenții. Hai să fim serioși, nu chiar... Ok, dezvoltați aplicații, nu chiar lansați rachete și nu chiar suntem noi genul care chiar să le securizăm atât de mult. Totuși, e o observație aici când vorbim de o rețea așa de mare. În realitate, în FEA sunt două rețele. Este rețeaua FEA principală, ceea ce administrăm noi la server, adică laboratoarele, biblioteca, site-urile, portal, tot tacămul. Și este rețeaua FEA extinsă, cum o numim noi, că vorba aceea, noi server, rețea Buricul Pământului, noi centric. Rețeaua server extinsă cuprinde decanatul, de exemplu. Calculatoarele de la decanat sunt pe o rețea separată, nu sunt la noi, nu administrăm noi. Se strică ceva acolo, ok, suntem noi chemați să intervenim. A început o imprimantă să listeze chestii care n-ar trebui listate de imprimantă. Ok, dar nu-i la mine. Eu mă duc și descoper butonul care să opresc. Se cheamă o firmă sau rețeaua efectivă nu este administrarea mea. E un virus în rețeaua aia, nu-i la mine. Mai este rețeaua profesorilor, care este total separată de rețeaua studenților. De asta, una din chestiile care sunt foarte încântat este că cele două rețele sunt separate. Virusii lor nu pot veni la virusii noștri, virusii se țin separat. Problemele mari țin însă de modul în care se fac achizițiile. Și bănuiesc că anticipez o întrebare aici. De exemplu, a făcut POC o sursă în 328. Am un calculator al 3 la care a făcut POC. Efectiv, l-am pornit și a făcut POC. Bun. Procedurile la nivel de universitate, și nu-i vina universității, așa este într-o instituție publică, odată că nu am voie să o repar eu. Nu am voie să am piese de schimb, să mă duc să zic, ok, iau o sursă, o pun înapoi. Nu. Trebuie să mă raportez la procedurile universității. Universitatea, din diferite rațiuni, acum nu are firmă de service. Ca urmare, efectiv, nu este o firmă care să zică, cum e mediul privat, s-a stricat, vreau altul. Nu, trebuie să fac referat, să aștept să vină, să tot tacâmul. Chestia asta că nu pot avea piese de schimb, mă blochează atunci când este lumea mai dragă. Gândiți-vă că acum am un laborator în care sunt aproape 5 defecte. Pentru că, efectiv, nu pot intra pe ele, tot ce pot să fac este să le resetez BIOS-ul și să sper că merge. Cumva, chestia asta că nu pot avea piese de schimb, nu pot avea doar software de schimb, e enervantă comparativ cu restul rețelelor, să zicem, cu mediul organizațional. Pentru că mediul organizațional s-a stricat laptopul, ok, te duci la IT services, cum e la una dintre firme, îți dă altul. Eu n-am altul. N-am de unde avea altul. Și asta și de obicei astea au prosta inspirație să se strice în sesiune. Atunci când ai nevoie de 12 calculatoare în laboratoare, că e vorba aceea din studenții, și POC a făcut unul, s-a mai stricat un cablu, a mai călcat un student sau un profesor pe un mufă și s-a stricat cablu și tot acămul. Și n-ai de unde să le schimbi așa în scurt. Da, cu acest răspuns ați acoperit și următoarea întrebare, care se referea la dificultățile gestionării unei rețele de... Pot să vă răspund, vă adaug ceva aici. Ce nu este neapărat o problemă, deși te aștepta să fie, sunt studenții. Adică, de obicei, cum e la voi la facultate? Întreba, cum e la voi? Vin studenții, virus, nu știu, ok. Vin studenți cu virus din profesor, cu virus mai ales cu când și aduce laptopul de acasă și a uitat torrentul deschis. Și nu-i treaba mea să mă uit ce are profesorul la pe torrent. Până când torrentul iese în internet și atunci devine problemă. În cazul studenții, nu cred că am avut vreodată o problemă cu studenții, pentru că mecanismul exmatriculării este foarte bine pus la punct. Ca urmare, asta este o amenințare foarte, foarte... Eu am foarte bun la punct. Ce au făcut studenții și a fost multă vreme, veneau cu sticuri virusate. Și asta este un lucru care diferă într-un mediu cum este universitatea, de mediul privat. În mediul privat, dacă conducerea decide nu se folosesc sticuri, ok, nu se folosesc sticuri. Și la universitate nu poți face asta, că studentul vine cu proiecte, vine cu propriile lui. Nu poți să-i blochezi sticul. Blocându-i sticul, te trezești cum am avut conflictul când a apărut prima dată, a explodat în toată lumea, toată lumea infectată cu conflictul. Noi l-am avut cu o săptămână înainte, în 326. De unde? De pe un stick de la una din astea de copy center. Deci, am știut care este studentul care a infectat calculatorul, dar nu a făcut intenționat. Okay? Una este să încerce cineva, ok, vreau să spargem rețeaua, asta este un atac. Cealaltă este s-a întâmplat, a venit studentul, și era zis că a venit studentul și te-a infectat și, studenții răi, dar tot noi reparăm calculatoarele și la profesori și aia se infectează, adică noi
eu mă aștept să fiu atacat. Eu mă aștept să fiu infectat. Mecanismele mele, adică modul în care e gândită rețeaua este ok, vom fi atacați, ce facem atunci? Nu că nu, la noi nu se întâmplă, la noi nu. Dar de asta e o chestie aia că vin studenții și sparg rețeaua și tot acum, nu, că, repet, mecanismul ăla e destul de bine pusat. Cumva ca o măsură de prevenție. Ca o măsură, faza bună trece primejdea. E adevărat, mai este și cealaltă chestie, spre deosebire de ce mai aflați la alte universități, că au spart rețeaua sau tot acâmul, la FEA este o separare clară între rețeaua de laborator, rețeaua principală, cum spunem noi, și rețeaua extinsă. Și rețeaua extinsă undeva există și notele. Adică putem merge și la discuția cealaltă, ok, se sparge rețeaua, se criptează, se fură date. Din rețeaua principală nu prea ai ce fura. Ok, poți să le spargi portalul. Poți să spargi poți să spargi e-learning-ul. Ok, sunt niște note acolo, sunt niște informații acolo. Dar notele efective sunt cu tot o altă rețea. Nu au acces studenții acolo. Asta apropo de discuția cealaltă că cât de periculoși sunt studenții. Nu de studenți, mă tem. Noi v-am pus o întrebare legată de securitate, faptul că este clar o prioritate și cum ați anticipat și dumneavoastră. Da, există discuția despre securitate. Noi în pregătirea interviului ăsta v-am spus despre brainstorming, am discutat conceptul de brainstorming și sunt fan al conceptului de brainstorming. Ok, hai să punem pe hârtie cele mai tâmpite idei de securitate și hai să vedem care dintre ele pot fi aplicate. Una dintre ideile care la început, când am spus-o unor persoane, a fost considerată din categoria neinteligentă, ca să zicem așa ceva, a fost izolarea fiecărui calculator. E una din cele mai bune idei pe care am avut-o. Mulțumesc frumos. Hai, fiecare calculator din laborator nu comunică cu celelalte calculatoare. Este un coșmar, o să aveți niște ore la rețelistică în care chestia asta s-ar putea să vă afecteze, dar în principal ăla este infectat, nu-l infectează și pe asta. Foarte tare. Ceea ce înseamnă că, ok, avem foarte ușor cum limita damage-ul. Ok, există serverele, pe server desigur nu se poate să crezi că te apără Microsoft, pe server ai nevoie de antivirus, ai nevoie de firewall, ai nevoie de ai alte măsuri acolo. Există jurnalizarea, pentru că ok, am zis că nu mă tem că mă atacă studentul, dar unul poate i s-a urât cu binele sau unul poate și de ce spun s-a urât cu bine? Pentru că eu sunt fan la să vină alții să-mi testeze rețeaua, dar să-mi spună. Ok, există o procedură, băi, te las, vină. Am avut periodic apar studenți care vor să au lucrarea lor de licență, este analiza rețelei FEA, nu știu ce. O văd în fiecare an tema asta. Ok, vină, fă. Dar spune-mi o procedură, nu te-a apucat tu din oficiu să bagi Kali Linux sau să te apuci să scanezi, să fac test de penetrare rețelei. Nu bine, ți s-au urât, pleci pentru că ceea ce nu se știe este că ok, la calculatoarele sunt la mine, switch-ul la mine, serverele sunt la mine, cablurile dintre ele nu sunt la mine. Ăsta DCDSI, Direcția Comunicației Date și Sisteme Informaționale Universității. Ei sunt mult mai stricți. Ei n-au nevoie de astfel de chestii. Ei ca să ajungă din laboratorul ăsta în care suntem până la mine, trec prin switch-urile lor. Ei acolo văd cine ce face. Nu e idee bună să vadă DCDSI-ul ce face, ce se întâmplă în rețea. Deci, dacă aflu, eu știu procedurile, știu ce fac. Deci, și pe măsură ce avansează studenții în an, își dau seama că, băi, hai să vorbim cu Mugurel, dacă vreți să facem asta, că noi. Dar da, asta este una dintre idei, dintre metodele de protecție, izolarea. Izolez toate, mai sunt și alte la nivel de server, dar izolez cât mai mult, astfel încât cineva care face o prostie aici sau care încearcă ceva să nu poată face. Este o măsură, a doua măsură, dacă tot facem asta, o a doua măsură foarte, foarte originală, dar care mi-aduc aminte fața celui care a venit cu una dintre analize. Pe niciunul dintre serverele noastre nu spune cu ce se mănâncă. Serverele noastre toate sunt corpuri cerești. Mercur, Venus, Terra, Luna, Marte, Phobos, Deimos, Ceres, Vesta, după care Jupiter, desigur, Io, Ganymede, astea sunt planete cu sateliții lor și pentru că avem mai multe servere decât planete și sateliți mari, am ajuns și la asteroizi, Ceres, adică nu-i planetă. Așa. Poți să scanezi rețeaua. Reușești să ai un software care îți permite să vezi, ok, toate serverele din rețea le-ai văzut. Ce face Neptun?
Aveți o rețea codificată. Încă am și Neptun, am și 2 Neptun. Știu eu de ce. Phobos. Ce-i Phobos? Ce-i Deimos? Eu știu ce, cei 2 sateliți al lui Marte. Eu știu ce fac fiecare dintre ei, de ce ești Phobos și Deimos. O idee o leacă, dar care e foarte eficientă în momentul în care îți sparge cineva rețeaua și nu știe unde să se uite. Când am luat o rețea, știa că ăsta e mail, ăsta e portal, ăsta e B de portal, ăsta este autentificare, ăsta e... Nu! Asta e un nume, ăsta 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 e un nume. Și foarte... Și toate sunt acolo. Deci nu că să zici că e ascuns, că dăm traficul prin proxy, prin tot acolo. Nu, toate sunt acolo, dar e greu de știut ce face fiecare. Și asta e încă o chestie originală, să spunem. Foarte interesant. Cum gestionați distribuția și utilizarea lățimii de bandă pentru a menține o performanță a rețelei la un nivel optim? Am să zic, din nefericire, asta nu facem noi. Asta este realizată la nivel de DCD. Pe de altă parte, când am avut ocazia să o facem noi, ca să fiu sincer, am lăsat-o în pace. Pentru că, efectiv, echipamentele de rețea pe care le avem, și gateway și tot acum, își cam fac singure treaba. Adică, ok, dacă gândim la nivel de Linux, ok, că poți să iei, să rutezi pe fiecare obiect, un switch de-al nostru are 16 porturi. Poți intra pe el, să modifici, să dai alocare dinamic, tot acum, sau poți lăsa lățimea de bandă să fie împărțită la toate cele 16 porturi când au nevoie și gata. Avantajul este că dacă s-a stricat switch-ul ăla, îl iau frumos, pun altul, fără să mai trebuiască să-l reconfigurez sau ceva de genul ăsta. Că v-am spus, au obiceiul să cadă. Noi suntem foarte prieteni cu Murphy, lucrurile se strică atunci când ai nevoie de ele, lucrurile funcționează până când este nevoie de ele, dacă ceva poate merge rău, va merge, adică noi suntem pățiți cu toate astea. Ca urmare avem nevoie de cât mai multă ușurință. Pe de altă parte însă, e ușor de zis că DCD-ul nu lasă traficul destul. Când am discutat la un moment dat cu ei practic au rol de ISP pentru noi, Internet Service Provider. Am făcut o analiză de trafic și am descoperit că, ok, este trafic, vorbesc de rețeaua feria principală, nu discutăm despre extins, inclusiv e drumul. Dar bun, îți pornite 12 calculatoare de aici, câte chiar stau în internet în momentul ăla? Deci e ușor de zis, da, DCD, dăm 100 GB, dăm nu știu, dar dacă traficul nostru nu s-a ridicat decât la 3 YouTuberi, că erau 3 studenți pe YouTube, mă întrebați de ce erau în timpul ore pe YouTube, așa, n-am cum justifica o lățime de bandă mai mare. Deci asta nu suntem chiar atât de, până la un punct intenționat, repet, mai degrabă ușurință, vă descurcați, asta e lățimea de bandă, vă descurcați toți, când sunt ore de stat pe YouTube, la limbi străine mai sunt uneori, sunt ore de stat pe YouTube. Cum reușiți să mențineți rețeaua funcțională pe termen lung? Pe nervi. Sheer Volition era la un moment dat în engleză într-un film. Odată că avem noroc, să nu ignorăm faptul că avem noroc de o conducere care înțelege importanța IT-ului. Adică mi-e ușor de zis că da, numai eu stau în apel tot acum, dar nu, toate astea sunt investiții, toate astea sunt cheltuieli, serverele astea ale noastre, adică ok, noi am reușit să ducem în pandemie, prima dată, vă aduc aminte, în pandemie, primul an, pentru că așa a venit, a fost pe Moodle. Și chiar și așa, eu împreună cu un coleg al meu am reușit să facem un Moodle care la început crăpa la 300 de utilizatori, să-l ducem să meargă până la 800, 1200, 1600 de utilizatori. Dar asta care se poate face a avut nevoie de un server pe care se poate face toate astea. Server care a fost achiziționat atunci în pandemie de conducere. La fel, toate cablurile de aici s-a înțeles că este nevoie periodic de înlocuit cablurile. Se macină, efectiv, mufele alea Deci e ușor de zis că cum faci, da, noi facem totul, să nu ignorăm importanța investiției logistice făcute aici. Și asta nu e ceva doar de la conducerea actuală. Toate conducerile dinainte de 18 ani jumate când sunt eu în FER și cât am fost student, toate au înțeles că aici e viitor. De asta și avem o specializare informatică economică care poate concura oricând cu informatică. Pe partea cealaltă de ce mă ocup eu efectiv, o formă de... Dacă fac asta de atâta timp, uneori le vezi venind. O să crape aia. O să se întâmple aia. Acum sunt șanse mari să se întâmple ceva. Și faci un backup la momentul potrivit.
faci un snapshot la un server, muți niște fișiere de colo-colo, intri pe un calculator și faci curățenie. E adevărat, poftim nu s-au putut. O parte dintre SSD-uri, o problemă pe care o avem acum, SSD-urile de la laboratoarele cele mai folosite sunt doar de 120. Ori numai când studentul își descarcă un profil, numai Google-ul, tot Google, Chrome-ul ăla, tot ce e 1,5 giga. Numai Google, la care se adaugă fișierele Windows-ului și tot acum. Hard disk-ul o să umple repede. Acum, noi putem zice că facem scripturi și tot acum, dar nu pot lăsa un script să șteargă niște conturi când este posibil contul ăla să fie făcut, mă refer la profil, să facă curățenie un script, până nu văd totuși dacă studentul ăla s-a logat ieri, poate se loghează și azi, sau poate chiar sunt niște informații acolo, nu chiar pot lăsa asta să se întâmple. Ca urmare, ok, am nevoie să mă gândesc că o să fie examen la idee, o să fie ore la idei de informatică în laboratorul 327. Ia să intru eu o leacă să fac curățenie un pic pe discul aceea. Ca urmare, mare parte din ceea din ce lucrurile care se pot întâmpla rău, le-am mai văzut. Chestia cu timpul n-am mai văzut-o. Sau uneori din când în când mă apare Microsoft asta, doar ideea este de ce nu trecem la Windows 11, că măcar Windows 10 este așa cum îl știu eu, nu mai îmbunătățește Microsoft-ul. Eu am zis-o în multe cazuri, mă tem așa, de profesori, nu ca fi oameni răi, Doamne ferește, ci pur și simplu e o discuție mai lungă, sunt profesori, există, și asta este o problemă recunoscută la nivel de mediu educațional, accesul la baze de date. Acum, facultatea plătește niște accese, universitatea plătește accese, există și la nivel național un proiect, dar în final sunt niște articole care sunt în alte baze de date sau sunt după încă un paywall tot acolo. Și unii profesori, de disperare de a accesa acele calculatoare, mai dau clicuri pe unde nu trebuie și se infectează. Tot la noi este de reparat. Deci, odată, apoi, Microsoft-ul. Efectiv, mă tem că are Microsoft-ul câte o idee. Deci eu și așa, că n-am de făcut backup-uri, că n-am de făcut update-uri, eu întâi fac backup-uri peste tot, pentru că am servere pe care nu le pot actualiza, pentru că actualizarea ar buși ceva. Pentru că Microsoft a avut o idee. Vai, dragă de el. Când aud că Microsoft are o idee, și abia după aia vin atacuri externe și tot acolo. Avem, să spunem, niște mecanisme de astea de întreținut, dar adevărul este și că, repet, atât de mulți utilizatori vrând doar să folosească calculatoare, nu să le spargă, nu să le atace, nu să facă, vor doar să vină la facultate, își fac treaba și se duc acasă, nu țin neapărat să rămână, să facă ceva pe ele sau să le strice sau ceva, ne întâlnim la mijloc, n-am să zic că e ușor sau nu. Un lucru însă mă mănâncă, e o chestie care e greu de făcut, backup-uri în timpul zilei. Pentru că în momentul în care faci backup-ul la ora 12, pentru 1 minut, 2, portalul se oprește. În momentul ăla are toată lumea nevoie de portal. Atunci este nevoie de... Atunci, nu mai vorbim de Moodle, că sigur are examen cineva în momentul ăla. Deci, ca urmare, astea sunt niște operațiuni care trebuie să făcute în afara serviciului, de obicei noaptea. Pentru că, din nou, parte dintre studenții noștri, mai ales la idei, ajung acasă la 8-9 și atunci se apucă să-și facă și ei ce au mai nevoie pe portal. Completează pentru adeverință, descarcă un fișier sau ceva și atunci nu le merge. De ce? Că facem un grân backup. Ca urmare, unele lucruri s-au cam încetățenit ușor, că se fac după miezul nopții. De asta, după miezul nopții, uneori portalul nu merge vreun minut, 2, că sunt eu pe el și fac backup. Așa că... Așa.